Salutare tuturor și bine v-am găsit la primul review de pe canal. Astăzi ne uităm la controllerul de Xbox One cu fir și pentru PC. Am ales eu acest controller pentru că aveam un controller foarte, foarte slab de la Altex, care chiar era foarte prost și nu vi-l recomand. Și acest controller chiar m-a lăsat uimit. E un controller foarte bun și vi-l recomand tuturor. Când deschidem cutia, găsim controllerul la suprafață. Din câte vedeți, este foarte frumos și este mult mai diferit decât cel de anul trecut, de anii trecuți, de la Xbox 360. Iar dedesubt găsim cablul de conectare pentru PC sau de încărcare dacă îl folosiți cu baterii pentru consolă și foarte multe cărticele, chiar foarte multe cărticele în multe limbi, engleză, ce mai e pe acolo, spaniolă, germană, arabă și mai multe cărți și o carte foarte, foarte groasă, nu înțeleg de ce au pus-o acolo, ceva, nu știu, Xbox One Accessory Product Manual, ok, n-o să citim chestia, nimeni nu citește nici măcar Quick Start Guide-ul, dar mă rog. Bun, deci asta a fost și cu cutia. Dacă nu știați, eu am și un Xbox 360, nu am un Xbox One, iar acesta este controller de Xbox One versus controller de Xbox 360, din câte vedeți este o diferență majoră, iar cei de la Microsoft au făcut un controller mult mai bun. Din câte vedeți, butoanele sunt diferite, hai să vă arăt puțin cum se aud. Cei de la Microsoft au făcut o îmbunătățire foarte bună și că au scos chestia aia de baterii din spatele controllerului, care era foarte enervantă, și au găsit un mod de a pune bateriile mult mai eficient. Pentru a conecta controllerul aveți nevoie de firul inclus, îl conectați în partea de sus a controllerului și cealaltă parte în USB-ul de la calculator. Aveți nevoie de un USB, cred că 2.0, pur și simplu îl conectați și el o să-l găsească automat, trebuie să seteze ceva și gata. Am testat acest controller pe Rocket League. Din câte vedeți, se descurcă foarte bine cu Rocket League. M-am jucat-o puțin pe acolo și e o diferență destul de mare față de tastatură și chiar mi-a plăcut. Chiar mi-a plăcut mai mult cu controllerul. A fost mult, mult mai mișto și mai ușor de folosit, zic eu. Adică Rocket League chiar a fost făcut pentru controller, nu pentru tastatură. Bun, deci cu acest controller am jucat și FIFA, din cât ați văzut episodul trecut. Doamne, deci în meciul ăsta am câștigat 30-0, am modificat niște chestii, dacă nu știți, la FIFA poți să modifici câteva chestii și ați văzut ce gol am dat, oh my god, deci am dat cred că vreo 5 goluri în secvențele astea, dar meciul s-a terminat 30-0 și, doamne, e o diferență cu controllerul ăsta, cu tastatura e imposibil să joci FIFA, mi se pare foarte, foarte greu să joci FIFA cu tastatura, e mult mai bine cu controllerul. Și da, uitați-vă în continuare la gameplay, că este foarte, foarte amuzant. Bun, deci în concluzie, controllerul de Xbox One este mult mai bun decât cel de la 360. Microsoft a făcut o treabă foarte bună cu el. Îl recomand celor care folosesc acum tastatura pentru a se juca jocuri pe calculator sau au un controller foarte vechi și prost. Da, cam asta a fost cu acest review. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Gami și ne vedem data viitoare. Pa!